Toru. Urmează un om hotărât să ne facă să râdem. Ia. Aplauze pentru Albert Cremene. Ia să-l vezi pe preaminunatul. În seara. Să trăiți. În seara asta vreau să mă prezint printr-un cântec care sună cam așa. De fapt sună exact așa. Părinții mei au știut întotdeauna să mă facă să mă simt valoros, să-mi știu valoarea exact, în special când m-au vândut unui cuplu de belgieni. Pentru părinții mei eram un fel de zeu din Olimp. Cred că de-aia n-au crezut niciodată în mine. Încă mi-aduc aminte de perioada aia, de vremurile alea în care făceam pipi noaptea pe mine în pat. Dar să nu mai vorbim de săptămâna trecută. Oh, mama. Mi-aduc aminte de mama. Mama ne-a învățat să ne rugăm de fiecare dată înainte de masă. A fost mai simplu decât să înveți să gătească. Cioc! Cioc! Cine e? Bunicu. Aoleu, opriți-mi mormântarea! Cât de bună a fost asta! Bunicul meu era ca slănina. Mereu a fumat. Bunicul meu era dublu incult. Era analfabet și ambidextru. Ambidextru înseamnă că poate să-și folosească ambele mâini cu aceeași îndemânare. Aole. Pentru cei simplu inculți dintre voi. Bun a fost. Mai zic cu bunicul. Bunicul mi-a povestit că în armată la ei au avut epidemie de hernie. A ridicat unul o ladă grea și a dat-o din mână în mână. Băi, ești nebun, e bun rău ăsta, băi. E bun rău. Bunicul avea o expresie. Orice nu te omoară, te face mai puternic. Asta până la accident. Asta să ne știți că de atunci n-am mai privit înapoi. La propriu. Glumesc, a murit. E fier, dar... Lumea zice despre mine că sunt ipohondru. Și asta doare. Am avut un coș uriaș pe fund. L-am stors în fața oglinzii. Au durut tare, dar mi-a trecut. Vecinii din lift însă au fost oripilați. Aolea, mamă! Am fost în Viena, la un hotel, și cameristele au împachetat prosoapele să arate a lebede. Oare de unde știu că sunt român și mi-e foame? M-am suit în mașină și mi-am dat seama că am pur bagajul deschis. Și în loc să mă dau jos să-l închid, am accelerat prin gropi să se închidă de la șoc. M-au concediat că eram șofer pe ambulanță. Când am vrut să-mi fac tatuaj, toți prietenii mi-au zis să-l fac într-un loc care nu contează. Așa că l-am făcut la Botoșani. Da! Mamă! Ai, fac. Simt finala! O simt! M-a invitat șeful meu la el acasă la cină. Soția lui m-a întrebat câte bucăți de carne vrei. I-am răspuns una. I-a zis, hai, zi câte vrei, nu trebuie să fii politicos. I-a zis, bine, una, băi, dobitoaco. Băi, atât de... Mulțumesc! Neașteptat! Foarte tare, foarte tare, om! Spune-mi și mie, chiar ești corporatist? Da. Și cum e viața asta de sclav îmbrăcat frumos la costum? Cu plusuri și minusuri. Cât de mari sunt minusurile față de micile plusuri pe care...
dacă ai copii, nu sunt atât de mari minusurile, că vezi o siguranță și te uiți spre binele lor, zici... Ah. Sacrificiu se numește. Exact. Sacrificiu în numele globalizării. Bă, să aplaudăm faptul că acest om își crește copiii. Acest nene, corpole, cu chitară, sobru, a venit cu un umor pe care l-am recunoscut. Cred că a descoperit cheia mea de a face versuri, pentru că el practic a folosit aceleași rețete. Familist care lucrează într-o corporație și care cumva, în tot acest ritm al lui nebun, corporatist, ca milioane de alți oameni, nu știu, în metrou sau într-un moment de pauză sau înainte se culce, sau a găsit răgazul să pună pe hârtie niște oameni. Asta mi se pare... Băi, frate, există în această nație o zonă de creativitate, Alexandra, absolut niște din comun. Cred că numărul ăsta trebuie și merită și așa va fi viral. Nu știu de unde ați apărut să-mi înseninați această zi și apreciez foarte mult ce ați făcut, tot respectul meu. Mulțumesc mult! Uite, asta este o situație fericită în care cuiva, cineva, anturajul, prietenii a spus, bă, du-te bă acolo la ea. De obicei când se întâmplă asta... Mulțumesc mult de tot! Bă, ce bun a fost! Eu mi-am bătut capul cu asta special pentru emisiune. Dacă nu era emisiunea, probabil că până nu mă dădea afară firma la care lucrez, nu veneam, nu mă apucam să-mi dedic timpul pentru asta. Altfel, stau bine în mesina multinațională, îmi fac targetele, mi-e bine, am familia. Asta e o ieșire din rutină. Mi s-a părut atât de tare. Vai de capul meu! Bă, ai fost foarte bun, ne-a plăcut. Bravo. Super mult. Mulțumesc. Am râs în povete, foarte deștepte glumele. Felicitări. Bravo, abia așteptăm. Așa să te revedem. Așa cum ai venit cu cămașa, ai venit ce-ai rupt. Mersi mult, băieți.